Salutare toți, bine v-am regăsit astăzi, ne vom juca Stumble 31 vs 1. Adică cei 31 player vs el la Block Dash Endless. Da, bro. Ce viteză! Ui! Până acum așa nouă viteză nu era. Bă, parcă e Sonic! Bă, parcă e Sonic, bro! Sonic! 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 Bă! Băi! Și ce, Rica? Hai! Loteria Națională! Vreau să vedem? Bă. Hai, bă, te rog. Bă. Hai, înapoi jos. Bă, așa. Ia, vezi cum te duci. Așa. Vezi logică, ce vom face videoclipul ăsta de câte minute voi credeți? Pentru că e 1 vs 31, ia 17 eliminați. Punem Taunt. Bă, ce faină asta, că te pune Taunt-ul. Bă, hai să vedem. Taunt! Bă, Taunt! Bă, wait, trebuie să dăm o pro player. Ce bine, mă! Bă, ați văzut cum vă duce? Înainte vă ducea altfel. Știți? Pentru că voi nu știți, pentru că n-ați jucat niciodată Stumble Guys. Eu da. Și am făcut de multe ori tricul ăsta. Bă, unde intru? Nu ne trebuie. 31 vs 1. Așa. Bă, cine câștigă la Loteria Națională? Bineftă, 50.000 de euro. Bă, ești nebun? Băi. Da, bă, ce bine e că jucăm 1 vs 1. Bă, cum au rămas ei acolo? Logică. Ne-am cum ați vă pune. Bă. Cum mă duce așa într-o parte. Ai. Ia zi-mi ce facem? Wave. Bă! Chiar am căzut și încerca să mor. Bă, dar cum la ce este ușor și de-am în spate eliminați ăștia chiar nubi. Bă! Așa că în părțile astea cam nu mă duc eu. Băi! Ce-am făcut asta? Taunt! Na. Vedeți ce logică e asta? Na. O, cum mă văd de aici. Hai cu Taunt. Bă! Și ne stăcă Taunt-ul. Ne-am rămas numai cu 20, cu 3, 4. Mă 4 am rămas.
Bă! Cel mai imposibil wave al meu. Și b-am câștigat. Bă! De când am mai făcut episoade cu Stumble Guys? Bă, dar iar trebuie să vină reclamele astea, bă. La pe gătește zeamă cu o celebritate, cu poftă de casă. Cu poftă de casă. Stai, cum de cu poftă de casă? Ce troll e ăsta? Bă, troll, ala că de bum. Hai să vedem. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30, 30, hai mă, încă 2. Nu sunt doi la Loteria Națională. Lipsesc 2. 2 absenți la școală. Ia zi-am. Bă. Hai. Bă, dar cât de repede am făcut. Cred că ăsta-i troll. Vreau să fac așa. Bă! Mi-a făcut bug de tot, am trecut. Cu bug-ul tot trec, să știți. Cu bug-ul cine trece? Bă! Bine! Hai, taunt! Taunt! Cu viteză. Și nu. Ce uit? Ăsta, bă. Și din nou câștigător. Oh, da. Pa, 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 pa. Pa! Ne mai vedem și cu alte episoade.